Salut și bine v-am găsit la GTA San Andreas. Acest videoclip trebuie, vrea să fie un videoclip de introducere al channelului. Ce o să facem astăzi? Păi pur și simplu o să vă prezint ideile mele, proiectul meu de viitor, pot să-i spun așa. În primul rând vreau să vă spun că în niciun caz nu voi aplica parteneriat, chiar dacă voi ajunge, să spun, cu un număr destul de mare de vizionări și subscriberi, mă rog, chestii, știți voi. Nu voi aplica parteneriat pentru că nu vreau să fac bani din așa ceva, vreau doar să mă distrez și atât. Plus de asta eu nu... Adică nu o să postez... De fapt o să postez, dar nu așa de des, adică o să postez cam la o zi, vreo două videoclipuri. Cred că e destul de des, nu știu, mă rog. Important este că voi posta, da. Ce facem noi în acest videoclip? Păi, videoclipul este, după cum am spus, unul de introducere, deci vom... Opa, frame drop, vom nimici pe aici niște prieteni. Simplu. Ne luăm la bătaie cu ei. De ce fac asta? Păi pentru că în seria jocurilor și pentru că îmi place acțiunea. Și da, nu știu ce vreau să trag cu MP5, dar mă rog. Mergem de asta să-mi iau și armură, mă rog, tot cu scoduri, bineînțeles. Pentru că doar nu o să jucăm legit în primul episod, nu? Da, și după cum am exprimat, probabil vă întrebați dacă va fi o serie de GTA San Andreas și da, va fi o serie cu storyline în care voi încerca să fac toate misiunile. Sper să nu abandonez seria. Și pe lângă GTA San Andreas, bineînțeles, vor fi și... Deci îmi scade frame-ul. Dar nu știu de ce. E ceva ciudat. Voi face serii și de Call of Duty. Voi încerca să filmez Call of Duty 1, 2, poate 3, 4 sigur va fi. Deci 4. Adică Modern Warfare 1 sigur va fi o serie. Dar nu știu de ce, acum mi-au scăzut frame-urile, probabil antivirusul meu își face update. Și nu are chef să mă lasă să filmez jocul. Să filmez episodul, pardon. O să răspund la întrebările care probabil o să apară pe parcurs. Cu ce filmez Fraps? Da, și de aici m-am pierdut. Nu știu ce întrebări o să mai... La ce întrebări o să mai vreți voi răspuns, dar mă rog, asta o să vedem pe parcursul vieții, să spunem așa, acestui channel. De ce te duci acolo? Eu vreau să trag în tip pe ea. Haide, omule. Ce naiba. Mă rog. Cât au fi trecut? Cred că au trecut 5 minute, da, cred că, sau 4. Așa că voi închide. Asta a vrut să fie doar o prezentare, așa, o introducere, pentru că nu o să fac un episod din prima zi, adică na, sau poate o să fac, dar mai încolo. Dar cum acum este 8 seara, nu cred că voi avea chef să stau la upload, în loc să mă joc sau să mă uit la un film. Și nu la filme la care vă gândesc voi, bineînțeles. Da, iar nu scad filmurile, clar, antivirusul meu își face update. Păi da, cam asta este. Ne revedem în primul episod, care probabil va fi cu GTA San Andreas, mai mult ca sigur, de fapt. Prima misiune, GTA San Andreas, probabil și a doua, vom vedea. Oricum voi filma videoclipurile dinainte, de exemplu, săptămâna asta filmez, săptămâna viitoare le postez. O să filmez videoclipul continuu, adică nu o să mă opresc, o să filmez vreo oră, două, cam așa, și o să împar videoclipul pe
10, 15, chiar 20 de minute. Probabil o să fac și videoclipuri speciale la un anumit număr de abonați, dacă va fi, bineînțeles. De o oră, două, niciodată nu se știe. Și da, cam asta este. Ne revedem data viitoare. Eu sunt Max, X4 sau 4 și da, la revedere.